Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou episod în care vorbim despre o bicicletă foarte ieftină. Iată-o aici de față, este vorba despre Rock Rider ST100. E o bicicletă care ne-a dus într-o locație foarte specială și locația asta este și ultra secretă. Sunt sigur că nu ne va găsi nimeni aici. Vorbesc aici despre Munții Pădurea Neagră din Parcul Carol. Mulți dintre voi m-ați întrebat referitor la bicicleta aceasta, pentru că ați văzut-o la Decathlon și m-ați întrebat, este același lucru cu Rock Rider 340? Sincer, m-aș fi bucurat să fie același lucru, pentru că aș fi făcut copy-paste la review-ul pe care l-am făcut la Rock Rider 340 și aș fi scăpat. Însă n-a fost deloc așa. M-am dus cu buletinul la Decathlon, am luat bicicleta, iar când am ajuns acolo am avut parte de o surpriză. Mă rog, pe jumătate. Și astăzi urmează să vedem unde au fost schimbările astea și de fapt ce aduc nou schimbările astea și ce îmi place și ce nu îmi place la bicicletă. Așa că hai să mergem în trafic. Nu aș vrea să fac o comparație pe tot videoclipul cu Rock Rider 340 pentru că nu despre asta este bicicleta, ci pur și simplu bicicleta asta este despre cu totul altceva, deoarece cadrul ăsta schimbă absolut toate lucrurile la bicicletă. Modul în care se controlează bicicleta este foarte tare și anume dacă stai pe șa și o pedalezi încet, bicicleta stă liniștită, se relaxează odată cu tine. În momentul în care te pui în pedale, e adevărat că pedalele astea de plastic sunt absolut oribile. Nu înțeleg de ce există pedale de plastic de genul ăsta. Pedalele de plastic platformă nu mă deranjează, dar pedalele de genul ăsta mă deranjează foarte mult. Și aici o frână. Scuze? Nimic. Te rog, ai prioritate. Pedalele astea, dacă ar fi puțin mai late, ar putea să ajute și mai mult frânele astea, care, deși sunt V-brake, nu pot să cred că frânează atât de bine. Și aici un salt. Wow! Pur și simplu, geometria asta de dirt bike îți dă foarte mare încredere. Raportul de viteză e mult prea scurt. Raportul de viteză e mult prea scurt. Mă așteptam să fie mult mai lung. Pot să merg pe plasă dacă o iau încolo? Ce anume? Nu, nu mi le sparge. Hai să vedem dacă reușesc. Fără nicio problemă. Mulțumesc tare mult! N-am făcut pană. Că toți sunt la subiectul cauciucuri, au un compus foarte moale. În momentul în care frânezi foarte brusc, din păcate se tocesc foarte repede și asta nu este ok. Pentru cei mai pretențioși cu bicicleta asta, vor putea să schimbe cauciucurile fără nicio problemă. Cauciucurile pe 27,5 sunt în general foarte ieftine. Hai să testăm accelerația bicicletei. Sunt pe foaia 3, pinionul 2, mut pe pinionul 4, 5, mă apăs în pedale, încep să accelerez, câinii mă latră, undeva 35-40 de km la oră este maximul, iar aici frână. Wow! Ideea este că nu trebuie să mergi neapărat pe asfalt, deși ai găuri pentru portbagaj, adică dacă vrei să faci commuting cu bicicleta asta, poți să-i pui și apărători și o poți folosi cu încredere, dar locul unde mi se pare mie că bicicleta asta începe să prindă viață este de fapt pe off-road, unde, din fericire pentru mine, cauciucurile astea țin foarte bine. Odată ce setezi o viteză, bicicleta este liniștită și relaxată pe gropile astea, după cum puteți auzi. Niciun fel de zgomot, de fapt nu auziți zgomotul. Și este plăcut în ceea ce privește faptul că accelerezi repede și modul în care faci asta e foarte predictibil. Adică nu dintr-o dată să te trezești că nu funcționează ceva. Lucrează perfect peste pietrele astea, chiar și 80 de mm sunt suficienți. Bicicleta asta nu este pentru competiții, schimbă repede, schimbă relativ lejer, dar nu este pentru așa ceva, este pentru o tură de relaxare pe un drum relaxant, cum este aici, spre exemplu. Fără mașini, fără griji, fără probleme.
Impresionantă bicicleta asta pe off-road. Nu mă așteptam. Față de vechiul 340 este un pas uriaș în direcția bună. Unul dintre motivele pentru care n-am avut cameră din spate pe secțiunile astea este că Iulian, deși pe un mountain bike în spatele meu și un mountain bike destul de bun, n-a putut ține pasul cu mine. Așa de bine trage bicicleta asta. La deal, raportul de viteză este superb, sincer, urci foarte relaxat, cred că pentru asta este pentru un începător în ale mountain bike-ului. De aici rezultă și prețul. Nu e o bicicletă pe care să începi să te apeși destul de tare încât să urci cu o viteză extremă. Am atât de multe lucruri bune de spus despre bicicleta asta și din nou o să spuneți că o să fac reclamă sau că fac reclamă la o bicicletă, dar sunteți departe de adevăr, pentru că pur și simplu bicicleta asta se comportă foarte, foarte tare, mai ales pe off-road. Nu mă așteptam așa să fie o bicicletă din asta de plimbare pe care o iei în weekend și atât. Am stat și m-am gândit care sunt marile avantaje ale bicicletei. Ei bine, cred că marile avantaje ale bicicletei sunt că pe asta poți să o repari oriunde, adică un serviciu Decathlon e peste tot și asta mi se pare foarte tare, mai ales pentru începători, pentru că bicicleta aceasta se adresează începătorilor. Vai, încerc să rămân profesional și să spun toate lucrurile care îmi plac la bicicleta asta, dar din fericire pentru mine, bicicleta asta mă întrerupe mereu, pentru că în același timp mă și surprinde mereu și face lucruri la care nu m-aș fi așteptat absolut niciodată. Iar un lucru mi se pare foarte tare. Bicicleta aceasta este fabricată în România. Pe lângă faptul că mă impresionează prin ceea ce face acum, mă impresionează că pare o bicicletă foarte bine închegată și foarte bine gândită și pare că e făcută de cineva care chiar e pasionat de ceea ce face. Și asta se observă în modul în care bicicleta asta se controlează. E adevărat că are și părți negative. Părțile negative am să vi le spun imediat. Partea negativă, ghidonul ăsta nu-mi place, manșoanele se putea mai bine, iar ce altceva? Schimbătorul ăsta din stânga, îmi doream să fie indexat, nu-l suport. Gata cu review-ul, trebuie să vă spun ce îmi place și ce nu îmi place. Iar frânele astea trebuie să recunosc că mă impresionează pentru V-brake-uri. Ce nu mi-a plăcut repede, manșoanele, ghidonul și bineînțeles anvelopele, dar asta dacă îți place să faci ceva mult mai dificil cu bicicleta. Iar în timp, orice bicicletă, oricărei biciclete îi vei face upgrade, așa că nicio bicicletă nu are cum să vină perfectă din momentul în care o cumperi. E timpul să duc bicicleta înapoi, gata. A treia zi de test, nu de alta, dar am fost peste tot prin București, deja s-a prăfuit bicicleta, trebuie să o și spăl ca să o duc înapoi curată. Până una alta, link în descriere dacă vreți să vedeți specificații, preț sau orice altceva. Eu am plecat, v-am lăsat, vă mulțumesc mult că vă uitați la mine, apreciez fiecare comentariu pe care îl lăsați, nu uitați că sunteți cei mai tari și ne vedem în episodul următor. Salutare, pa, pa! Trebuie să vin să vă spun ce îmi place la bicicleta asta, pentru că... Ce? Bicicleta asta nu te oferă niciun fel de distracție. Nici nu e foarte tare.